Salutare tuturor, ce mai faceți? Eu sunt Zeus, sunt fiul unor titani pe nume Cronos și Rea. Din păcate, eu n-am fost crescut de propria mea mamă, deoarece tatăl meu a vrut să devină rege pe viață. După aceea, eu mi-am învins tatăl și am fost căsătorit cu o zeiță pe nume Hera. Cu această zeiță am avut foarte mulți zei importanți. V-am lăsat, ceau! Salut! Eu sunt Hera, zeița căsnicii și regina zeilor. Simbolul meu este pana de păun. Părinții mei sunt Cronos și Rea. Eu sunt căsătorită cu Zeus. Împreună am avut 8 copii. Pe Ares, pe Apollo, pe Athena, pe Afrodita, pe Hephaistos, pe Dionisos, pe Hebe și pe Ilitia. Artemis, fratele meu este Apollo. Sunt zeița vânătorii și o plătesc pe toți pământenii care socoteau vechi Elin și când distrăm la vânat arcul. Și după cum fratele meu, adică zeul Apollo, era lumina ce zâsnea din astrul scripitor al zilei. Despre mine se spunea că eram lumina palidă a nopții. Salutare, eu sunt Afrodita, zeița frumuseții, a iubirii și a vieții. Sunt fiica lui Hera și fiica lui Zeus. Sunt Apollo, zeul cerului. Eu aduc cu căruța mea, cu porumbei, soarele pe cer. Și eu când am venit prima oară pe pământ, tatăl meu mi-a dat un cufăr cu nectar și eu m-am dus să-mi caut loc de templu. Și unde am găsit eu loc de templu, am omorât un șarpe pe nume Piton, cel mai veninos de pe pământ. Bună! Sunt Apollo, zeul soarelui. Eu l-am omorât pe șarpele Piton, iar tot acolo mi-am făcut un templu. Acolo, Pitia, preoteasa mea, trebuia să vestească viitorul oamenilor. Eu acum locuiesc pe muntele Olimp, sau trist și supărat și mă gândesc la tot ce am făcut pe pământ. Mi-este foarte dor de pământ, chiar și dacă nu am făcut chiar tot timpul bine. Salut! Eu sunt Afrodita, zeița frumuseții, a iubirii și a vieții. Eu cu Ares odată ne-am îndrăgostit și am avut un copil. Eu nu sunt, de fapt, fiica lui Zeus, doar pe jumătate. Sunt și fiica lui Uranus, fiindcă atunci când Cronos l-a omorât, sângele lui a curs până în apă și de acolo eu m-am născut din spumă. Prometeus, cel care a creat omul de lut și cel care a furat focul de la Hephaistos cu o rădăcină de soc. După ce am furat focul de la Hephaistos, Zeus, văzând ce am făcut, a trimis pe lume o fată pe nume Pandora și a dorit o cutie și a zis ca să-i dea cutia soțului său când se va căsători. El a spus la toți că e o capcană, numai că numai fratele meu Epimeteu nu m-a ascultat. După ce s-au căsătorit, Epimeteu a deschis cutia și din toată cutia a ieșit toate relele, numai că zăcea acolo tristă sper. Bună, eu sunt Hera, fosta soția lui Zeus. Eu cu Zeus am divorțat pentru că Cupidon l-a făcut să se îndrăgostească de o muritoare și drept ca răsplată l-am spânzurat. Pe Cupidon, nu pe Zeus. Eu sunt mama lui Dionisos, Afrodita, Ares, Athena, Apollo și Hephaistos. Părinții mei sunt Cronos și Rea. La revedere! Bună, sunt Artemis, zeița vânătorii, sora geamănului lui Apollo. Când m-am născut, m-am dus repede la tatăl meu Zeus și am cerut un arc și o boltă plină cu săgeți. Apoi, eu aveam o boltă în care mă scăldeam în fiecare zi. Acolo a venit Acteon și s-a uitat la mine. Eu l-am transformat în cerb, iar el a murit. Când a venit ziua mamei mele, a cerut jertfe și daruri. Apoi Niobea n-a vrut, așa că am decis să-i ucid toată familia. Bună, sunt Hera și sunt zeița căsniciei. Eram soția marelui stăpân Zeus. Eu, ca dar la nuntă, am primit un râu în care în fiecare an mă scăldam pentru a deveni mai frumoasă. Dionisos, zeul petrecerii și al vinului. Îmi place să călătoresc și să-i fac pe oameni să se simtă bine la petrecere. Iubesc petrecerile. Fac asta de când eram mic. Mergem la petrecere în fiecare seară. Tatăl meu este Zeus, zeul zeilor, și mama mea este Semele, o fiică de rege. Mama mea a murit, Zeus nu-i pasă de mine. Să nu uitați, de câte ori aveți o petrecere să mă chemați.
Numele meu este Dionisos. Sunt zeul băuturii și petrecerilor. Îmi place să călătoresc din loc în loc și să petrec de ziua până noaptea. Tatăl meu este Zeus și mama mea este o regină care a murit într-un foc. Să nu uitați să dați share, like și subscribe și pentru momente de detalii contactați-mă pe www.dionisos.com. Bună, eu sunt zeița Gheia, sunt zeița Pământului, sunt căsătorită cu Uranus. Să zicem că îl iubesc. Am 12 copii, 6 fete și 6 băieți. Am mulți stră nepoți. Simbolul meu este Pământul.